Jos sub crucea răsturnată dintr-un sat, am văzut un om odată, stând cu fața nu-i lăsată și cu fruntea însângerată, și cu fruntea însângerată, și plângea, plângea de parcă toată lumea l-a lăsat. M-am oprit atunci din cale lângă el. Lacrimile-i curgeau vale printre degete în poale, dezvenea să-i plânge jale, dezvenea să-i plângi de jale, călător pornit pe cale, singure. Azi când trec prin multe sate și prin lungi, când văd crucile uitate, mie-mi pare că pe toate stă un Iisus care plânge, stă un Iisus care plânge, plin de rani și plin de sânge, ca atunci. Mie-mi pare că pe toate stă un Iisus care plânge, ca